Bine v-am găsit la conversațiile cu și despre oamenii care au un impact în infrastructura energetică, în domeniul construcțiilor și în mediul privat de business românesc. Ne dorim să aducem în prim plan realitatea celor ce lucrează zi de zi, să venim cu idei și povești cu sens, inspiraționale, atât la nivel organizațional cât și personal. Acest podcast este prezentat de Inspet, o companie antreprenorială 100% românească, specializată în activitatea de construcții-montaj și antrepriză generală în infrastructura de petrol și gaze naturale, cu experiență de peste 30 de ani pe piața de profil. O companie care crede în tradiția performanței, în angajament și responsabilitate. Căci altfel, cum poți face performanță într-un domeniu care cere perfecțiune în execuția proiectelor strategice de interes național și regional? Invitata de astăzi este doamna Aura Mustățea, director financiar și administrativ al companiei Inspet, care vine cu o experiență de peste 20 de ani în domeniul serviciilor financiar-bancare și administrarea afacerilor. A crescut în spiritul Inspet, fiind conectată cu tot ceea ce înseamnă compania și activitatea companiei. Știe că performanța se obține prin muncă, prin învățare continuă și cu o doză de modestie. Ați preluat această funcție în anul 2020, după ce tatăl dumneavoastră a condus compania Inspet timp de 24 de ani, fiind un reper al profesionalismului în domeniul construcțiilor de infrastructură energetică. Care a fost impactul asupra dumneavoastră din punct de vedere profesional? Acum 2 ani, când am preluat poziția în cadrul companiei noastre, a fost un challenge. Veneam dintr-o zonă bancară, zonă de corporate, într-o companie antreprenorială de succes. Să spunem că Inspet este plasată în top 50 firme de construcții din România. Da, într-adevăr, o mare provocare. Cu siguranță mă așteptam să fie așa, dar așa cum ați prezentat și dumneavoastră mai devreme, am copilărit, am trăit în spiritul familiei Inspet, cu tradiții, cu valori și cu viziune. Și acest lucru m-a ajutat foarte mult să am o trecere mai ușoară decât mă așteptam. Bănuim că și echipele pe care le-ați preluat v-au ajutat. Da, în sensul acesta. Așa este. Ați venit cu un aer oarecum corporatist? Corporatist, cu o comunicare mai facilă, cu o comunicare mai organizată. Acea empatie feminină de care spuneam. Feminină într-o lume, o tușă de căldură. Exact, într-o lume dominantă de partea masculină. Și echipele pe care le-am găsit au fost, într-adevăr, echipe extrem de bine organizate și extrem de bine închegate, ceea ce mi-a facilitat trecerea destul de lină. Okay. La acel moment ați venit cu ideea de a schimba ceva? La acel moment, când am venit în cadrul companiei Inspet, nu mi-am propus să fac schimbări majore și de amploare. Eram într-o perioadă de succesiune managerială. Echipele care le-am găsit erau echipe închegate. Fluxul operațional era foarte bine organizat. Eram antrenat în 2 proiecte mari de complexitate și anvergură națională, respectiv BRUA și stația de comprimare Onești-Gherești. Și nu numai. Și nu necesita o schimbare de dragul schimbării. Lucrurile erau funcționale, mergeau în direcția care trebuie și acest lucru ne-a ajutat să terminăm lucrările noastre într-un termen, cum sunt de altfel lucrările de complexitate mare, într-un termen foarte strâns. Și o schimbare să vină în perioadele respective nu este de bun augur, după părerea mea. Da, și într-adevăr, cum ați spus, nu se face schimbare doar de dragul schimbării. Exact. Cu ceea ce am venit în perioada respectivă, să zicem din experiența mea profesională, am adus un flavor din zona de corporate, în sensul că
într-adevăr, am facilitat mai mult comunicarea. O structurare o structurare a ideilor și a proiectelor mult mai condensate sau respectarea termenelor respective. Au fost perioade când eu sunt optimistă de felul meu și atunci lucrurile au venit cu un flavor mai de o atitudine mai dezvoltă și nu atât de under pressure. Cu acea empatie feminină de care spuneam la început. Exact. Pe zona financiară contabilă, ce ați considerat că ar trebui să îmbunătățiți în ultimul timp? Cu ce noutăți ați venit? Păi tocmai am terminat implementarea unui sistem ERP care a fost implementat atât pe zona de financiară cât și de contabilitate, arile pe care le coordonez și nu numai, au fost implementate și pe partea de HR și salarizare. Considerăm că implementarea, automatizarea de fapt a proceselor și digitalizarea lor este un element absolut vital pentru compania noastră de anvergura pe care o avem. Când vă gândiți la INSPET, care sunt primele cuvinte care vă vin în minte? Așa cum este și motoul nostru, tradiție. Avem 7 decenii de experiență, 31 de ani de companie privată independentă. Exact. Performanță, fiind antrenați în marele proiecte de strategie națională și de infrastructură de complexitate ridicată, viziune, valori, într-un cuvânt, o viață. O viață. Cum considerați că este în prezent piața muncii, la nivel local, ne referim, la orașul Ploiești? Reușiți să recrutați oameni implicați emoțional, oameni buni profesioniști? Recrutarea este ușoară, este mai dificilă? Având în vedere că venim de o perioadă post-pandemică, exact, în care, într-adevăr, eram obișnuiți, sau cu toți am fost obișnuiți să lucrăm în sistem work from home și într-un sistem hibrid, ceea ce pentru noi nu s-a aplicat prin tipul de activitate pe care desfășurăm, nu s-a putut foarte mult aplica acest trend cu care am fost obișnuiți în ultimii 2 ani. Trebuie să recunosc că piața de forțe de muncă este într-o revenire. Într-o revenire în sensul că dinamica este puțin atipică. Simțiți că lumea își caută de lucru? Da și nu. Din punct de vedere din punct de vedere al perioadelor, al meserilor tehnice, este într-adevăr un challenge să recrutezi oameni în primul rând cu o anumită pregătire tehnică. Sunt foarte nișați. Foarte nișați, da. Adică ceea ce aveți nevoie, bănuiesc că sunt zone foarte nișate, tehnice. Absolut. Și în ultimii ani, de fapt, și drept școli de meserii nu au mai fost promovate și nu s-a investit educațional în direcția respectivă și atunci ne confruntăm cu un gap de personal de genul persoanele care sunt de școală, pot spune, veche cu pregătirea tehnică necesară, sunt pe cale spre pensie și atunci noile generații, neavând școli de meserii care să susțină această pregătire, adevăr este un gap, o provocare. Din punctul de vedere pot să spun că piața forței de muncă este puțin atipică. Dar în același timp pot spune că sunt pe partea de
de comunicare, de zona financiară, administrative, zonele non-tehnice, într-adevăr sunt o plajă mare de alegere. Dar cred că această situație nu ne confruntăm doar noi. Sau categoric, este la nivel nu doar local. Nu numai local, dar și la nivel național și internațional. Cu siguranță nimeni nu a previzionat și nu s-a confruntat cu situațiile care au fost în trecut. Și la nivel internațional, de exemplu, vârsta medie a celor ce lucrează în domeniul în tehnologia sudurii este o medie foarte ridicată. Foarte ridicată, exact. Da. Dar, de exemplu, că ați menționat despre educația profesională. Știm că susțineți bursieri în învățământul dual și deja cred că nu este prima generație pe care o susțineți. Suntem la a doua generație deja. Le susțineți educația? Susținem educația, am preluat elevi care sunt în liceu tehnic și îi susținem prin punându la dispoziție atât un mediu de care poată să învețe, în care să învețe meserii, efectiv meserie, sudură. Vorbim de meserii calificate, sudură, lăcătușerie, dulgherie. Meserii care se cer pe șantiere. Absolut, bineînțeles, în activitatea noastră. Și pe lângă susținerea financiară, le oferiți și cadrul în care să practice? Absolut. Și ulterior, un loc de muncă celor care vor să lucreze și să dovedească că la noi că se poate. Bineînțeles că sunt instruiți de noi și în același timp îi ajută foarte mult pe viitor. Cred că până la urmă sunt crescuți de companie. Exact. Este un plus să poți să-ți începi viața fiind susținut. Așa considerăm și noi, că și noi la rândul nostru am fost tineri și am avut mentori și ne-au susținut. Am vorbit despre oportunități de angajare, despre dinamica pieței muncii din Ploiești la nivel local și nu numai, la nivel local. Acum vă întreb ce responsabilitate credeți că trebuie să aibă compania atunci când angajează pe cineva? Performanța, în general, cere comunicare, cere încredere și un mediu optim de dezvoltare. Eu cred că aceste trei aspecte trebuie să le aibă un angajator și, bineînțeles, un angajat când se întâlnesc și ca angajatul să ajungă la performanța dorită. Eu cred că cele trei ingrediente spuse mai devreme duc la un succes și la o performanță dorită. Plus că în cazul Inspetului personalizăm cu zona de mentorat, care este foarte importantă pentru tinerii angajați, mai ales cei în domeniul tehnic. Adică au de la cine să învețe în momentul în care vin în companie, au de la cine să învețe, ce să învețe, ceea ce este vital. Doar să fie deschiși și să-și dorească acest lucru. Deschiși să învețe. Deschiși să învețe. După băncile facultății, cu toți am fost tineri absolvenți. Vii cu un bagaj de cunoștințe tehnice, dar nu vii cu un bagaj de cunoștințe practice. Și atunci, în momentul, nu poți să fii, după băncile facultății, un inginer, un manager de proiect de o complexitate ridicată și de o anvergură la nivel național și de o anvergură destul de mare, astfel încât imediat poți, după băncile facultății, să intri în proiectele respective. Intri în proiectele respective, dar important înainte trebuie să ai de unde să înveți, să știi mult mai bine partea practică. Și situațiile cu care te poți confrunta, te ajută, fiecare șantier bănuiesc că... Sunt diferite, fiecare lucrare a noastră este diferită. Nu este o linie de producție clasică, industrială, în care ai procedura respectivă de producerea unui șurub
Și atunci, fiind și automatizată, se produce și atunci în tot ce înseamnă fluxul de producție este așteptat sau previzionat, știut. Proiectele de infrastructură energetice sunt complexitate mare. Nici nu e loc de greșeală. Nu există loc de greșeală. Exact. Nu sunt toate instalațiile de înaltă presiune, de stații de comprimare și de uscare la fel. Și atunci, tehnic, trebuie vii cu un bagaj în spate din timpul facultății, cu know-how pe care l-ai tehnic. Dar partea practică este total diferită și o înveți în companie, o înveți pe șantieri, o înveți practicând acest lucru și dorindu să fii deschis și să poți să recepționezi toate informațiile care cei drept ți se oferă. În lumea de astăzi mai puține lucruri de genul ăsta se întâmplă, dar echipa noastră este o echipă, de fapt așa am crescut și am ajuns la performanțele actuale pe care le avem. Trebuie practic să stea pe lângă un tânăr angajat, pe lângă un inginer și să aibă o perioadă, cred că vorbim de ani de aici. Ani. Adică vorbim de performanță care nu se poate obține în câteva luni Absolut. de muncă. Nici proiectele noastre nu sunt livrate în câteva luni. Exact. Chiar dacă sunt proiecte cu targete TAF de finalizare, dar întotdeauna ele se întind pe 12, 18, 24 de luni. Care este viziunea dumneavoastră pe termen mediu pentru compania Inspet? În primul rând, să ne menținem poziția de lider în activitatea de construcții de specialitate în infrastructura energetică. Și totodată să ne extindem area de expertiză dincolo de industria de petrol și gaze. Moștenind o tradiție de 70 de ani în infrastructura de fluide energetice, industria românească de petrol și gaze rămâne în ADN-ul nostru. Rămânem atașați de marile proiecte strategice, proiecte care țintesc în dezvoltarea infrastructurii de extracție, procesare, transport și depozitare de hidrocarburi. Și totodată privim cu interes la dezvoltarea de noi resurse gazorifere care ar putea poziționa sau poziționează România ca un jucător important atât offshore cât și onshore, cât și la dezvoltarea infrastructurii de producție, transport și stocare de hidrogen. Totodată, într-adevăr, investim în infrastructura de producție electrică energetică din resurse regenerabile și explorăm o potențială extindere și pe aceste lucrări de construcții-montaj în acest sector. Ușor ne ducem către latura personală. Să vedem, să aflăm, poate, cine este doamna Aura Mustățea după programul de lucru. Ce o inspiră? Ce o inspiră zi de zi? Ce mă inspiră? Bună întrebare. Da. Cred că întotdeauna m-a inspirat modelul tatălui meu. M-a inspirat atât în viața profesională cât și în viața familiară. Întotdeauna m-a inspirat încrederea în mine, mi-a inspirat dragostea pentru muncă, pentru a deveni, a învăța și a munci, ajungi un bun profesionist. Nu știu încă dacă am atins apogeul, dar întotdeauna cu perseverență și cu putere de muncă îți atingi obiectivele. Și asta le spun și copiilor mei, întotdeauna a învăța și a munci este un mare privilegiu și este un lucru care te va ajuta tot timpul în parcursul vieții.
cine sunt eu după programul de muncă, având în vedere că am un timp, puțin timp care îmi rămâne după orele de muncă. Sunt în primul rând mamă a 2 copii, adolescenți, minunați, să vă trăiască și să aveți cu provocările adolescenței de rigoare. Într-adevăr, nu este ușor și este o meserie care nu înveți. Este o meserie care pur și simplu o înveți odată cu ei. Dar ați preluat modelul familiei. Dar am preluat modelul familiei al părinților mei, într-adevăr, care au fost întotdeauna alături de mine și m-au susținut în tot ceea ce am realizat până în momentul actual și nu numai. Și sunt fiică, sunt prietenă desăvârșită, acea prietenă care pot să mă sun la orice oră din zi și din noapte și întotdeauna îți voi răspunde. Sunt un om absolut... Un om complet. Complet, normal, cu nimic diferit față de cei din echipa mea, în niciun caz. Aveți o doză de modestie. Un om care are și hobby-uri, bănuim. Da. Care ar fi? Trebuie. Fiecare dintre noi trebuie să avem hobby-uri. Exact. Hobby-ul, să zicem, care îl practic sau încerc să-l practic săptămânal, zilnic nu-mi iese, ar fi area de sport, în care, adevăr, întotdeauna îmi respect timpul alocat, puținul timp pe care îl aloc, dar este un timp de calitate cu mine pentru a face sport. Clasic, nu ceva de performanță. De performanță. Performanța gym, o faceți pilates, cam pe arie feminină mai mult, normal. Și într-adevăr încerc ca vacanțele care sunt ale copiilor să le petrecem împreună și să călătorim. Ceea ce e un lucru care nu am renunțat și cu pandemia am încercat să mențin plăcerea de a călători. Atunci o să vă urăm la cât mai multe vacanțe cu copiii și la cât mai frumoase, cât mai interesante destinații. Cât mai intense și mai interesante. Da, să aveți ce vedea, ce învăța. Absolut. A călătorii este o oportunitate și îți oferă o deschidere. O deschidere, o lume nouă, tradiții. În altă ordine de idei, aveți vreo carte preferată? Citiți ceva? Ne-ați putea recomanda și nouă? Citesc mai multe cărți, respectiv vreo 5. În momentul paralel? de față, paralel. Într-adevăr, mă ajută foarte mult și faptul că copilă fiind am fost învățată mi-am dezvoltat de fapt și într-adevăr m-a învățat cineva să citesc cu o tehnică de a citi cărțile pe diagonal. Foarte interesant. E o tehnică care nu este greu de învățat, dar trebuie să o aprofundezi destul de... Sunt anumite cuvinte cheie și lucruri care te ajută foarte mult să înțelegi ideea, de fapt, poate odată și o mesajul. să povestim despre... Absolut, oricând. Și revenind faptul că citesc 5 cărți, de aceea citesc 5 cărți în același timp, ceea ce, într-adevăr, sunt cărți din domeniul atât profesional cât și cărți din domeniul de dezvoltare personală, trebuie să recunosc, pe zona de adolescenți, cum să diluiești întotdeauna cu un adolescent. Și atunci sunt lucruri care te ajută să fii focusat când ai anumite lucruri de citit profesional, mai iei un răgaz și citești și lucrurile, cum să vorbești, să discuți, să înțelegi un adolescent. Să înțelegi, în primul rând. Să înțelegi un adolescent cu care, trebuie să recunosc, mă confrunt în momentul actual cu 2 copii adolescenți, cu provocări diferite, fiecare dintre ei. Fiind băiat și fată. Fiind băiat și fată, exact. Și nevoile sunt diferite. Nevoile sunt diferite, bineînțeles. Asta în condițiile în care sunteți o mamă care vrea să fie aproape de copiii. Da.
Așa cum și părinții mei au fost aproape de mine tot timpul. Și m-au susținut în tot ceea ce am întreprins. În ce măsură reușiți să echilibrați viața profesională cu cea personală? Cum mențineți acel echilibru, acea linie a echilibrului între cele două zone? Work-life balance. Exact, de care vorbim peste tot, citim peste tot. Și care e un concept idealistic, după părerea mea, dar se poate. Se poate în sensul că trebuie să-ți aloci timpul prioritar pentru tine în momentele respective. Încerc în timpul săptămânii de văr, sunt o persoană destul de activă și timpul alocat familiei este mai redus. Dar weekendurile, vacanțele, cu prietenii, cu familia, cu toți cei care ne fac plăcere, trebuie o alocare de timp necesară, benefică. Clar, trebuie să tai anumite lucruri dintr-o parte, din partea profesională, și să aloci timpul necesar și pentru partea personală. Să vă impuneți... Într-adevăr, știți cum este la schi. O iei pe pistă, o iei pe următoarea pistă, într-un final, la sfârșitul zilei, când tragi linie, le-ai încercat pe toate. Și atunci trebuie puțin ajustat în funcție de puterea ta în momentul respectiv. Și de momentul de prezent. Și de momentul prezent, absolut. Și adică sunt lucruri care trebuie să le faci în momentul în care le simți. În momentul respectiv trebuie să-ți aloci resursele și înțelegerea și momentul respectiv, dacă îți dorești cu adevărat să faci acel lucru, să-l faci. Este o forță interioară pe care trebuie să o aveți pentru a vă seta. E o disciplină interioară. E o disciplină, într-adevăr, așa este. Dar eu cred că nimic nu este imposibil dacă îți dorești cu adevărat să faci acel lucru. Acest podcast a fost prezentat de Inspet, companie românească descendentă directă a unei istorii de 7 decenii de performanță în industria de petrol și gaze. Dacă v-a plăcut această conversație și credeți că putem fi inspiraționali pentru prietenii voștri, vă invităm să o dați mai departe și să arătăm împreună că și în România se poate. Important este să vrem și să fim dispuși să muncim. Puteți găsi pe site-ul inspect.ro transcrierea conversației și până la următoarea întâlnire vă dorim să fiți inspirați în tot ceea ce faceți.